Bine ai venit la praf de copt. Fac ciorbă rădăuțeană, o ciorbă cremoasă, dreasă cu ou și smântână și acrită cu oțet. Am pregătit 800 grame pui, 2 rădăcini de pătrunjel, 2 morcovi, 2 rădăcini de păstârnac, 2 cepe galbene, o țelină mai mică, 7-8 căței de usturoi, 400 grame smântână acră, 3 gălbenușuri, 15-20 ml oțet alb, jumătate legătură pătrunjel, sare și piper. Am pus o oală cu 4 litri de apă la foc mare și pun puiul în apă. Am folosit spate, gât, aripi și o bucată mică de piept. Pun 2 lingurițe de sare și las la foc mare până fierbe, după care dau focul la mediu spre mic, acopăr oala cu un capac și las carnea să fiarbă. Carnea de pui s-a fiert și se desprinde ușor de pe oase, așa că scot carnea din oală și o pun deoparte. Am strecurat zeama de carne într-o altă oală și pun în ea legumele tăiate în bucăți mari. Usturoi pun doar 5-6 căței, pentru că din 2 căței voi face mușdei și îl voi pune la sfârșit în ciorbă. Legumele se pot fierbe odată cu carnea și ciorba se va găti mai repede, dar eu prefer să le fierb după ce scot carnea. Las legumele să fiarbă până intră ușor furculița în ele. Până se fierb legumele, curăț carnea de pielițe și oase și o pun într-un castron, după care fac mușdei din cei 2 căței de usturoi păstrați și 3 linguri de apă. După ce s-au fiert legumele, scot cam 3 sferturi din zeamă într-un vas separat. Scot zeama pentru că legumele se pasează mai bine cu zeamă puțină și nu vreau să rămână bucăți de legume în ciorbă. Pasez legumele cu blenderul vertical. Mișc blenderul prin toată oala de multe ori ca să se paseze foarte bine toate legumele. După ce s-au pasat legumele, pun vreo 5 lingurițe de mușdei de usturoi și mai amestec un pic cu blenderul. Nu pun tot usturoiul acum, voi potrivi gustul la sfârșit. Torn peste legumele pasate cam 3 sferturi din zeama păstrată și o amestec cu legumele. Verific consistența ciorbei de 2-3 ori, adăugând de fiecare dată zeamă. În final am folosit toată zeama păstrată. Am lăsat ciorba pe foc să fie fierbinte când pun gălbenușurile și smântâna. Am pus într-un castron mai mare gălbenușurile și 2 linguri de oțet și le-am amestecat. Torn deasupra smântâna și amestec bine cutelul să se omogenizeze. Pun un polonic de ciorbă fierbinte peste smântână și ouă și amestec bine cutelul. Mai pun un polonic și apoi încă unul, amestecând după fiecare. După care măresc cantitatea, pun 2 polonice și amestec, apoi 3 polonice și tot așa până umplu tot castronul. Pun ciorba fierbinte treptat să nu se coaguleze ouăle. Am stins focul și torn ușor amestecul de smântână și ouă în oala cu ciorbă fierbinte, amestecând în același timp cutelul. Acum potrivesc gustul ciorbei, pun oțet, mușdei de usturoi, sare și piper și amestec. După care pun bucățelele de pui în ciorbă. Ciorba este gata, nu mai rămâne decât să-i pun frunzele de pătrunjel tocate. Un castron fierbinte este perfect în zilele friguroase de iarnă, dar ciorba rădăuțeană e la fel de bună și vara.